sunt multe puncte de pornire. Odată este vorba de primul proiect pe care l-am făcut, Teleencounters, tot finanțat prin programul Europa Creativă al Comisiei Europene. Acest proiect a explorat relația dintre copiii rămași acasă și părinților care pleacă să lucreze în Spania sau în străinătate în general. Asta a fost în primul proiect, ca temă socială. Am preluat această temă în proiectul actual, dar explorăm relația inversă, cea dintre copiii care pleacă în străinătate și părinților vârstnici care rămân acasă. Aceasta este dimensiunea socială a proiectului. Cealaltă parte se referă la dimensiunea artistică, la modul în care putem integra tehnologia în mod creativ în teatru. Față de primul proiect în care ne-a interesat cu precădere integrarea internetului în teatru, adăugăm un nou proiect, păstrând această dimensiune, și relația dintre oameni și roboți. Ce părere aveți? Dați masca pe gură că eu cred că am o părere bună. Eu așa cred că am o părere foarte bună, pentru că e spre binele oamenilor, nu e spre rău, e spre bine. Dacă ați avea posibilitatea, ați dori un astfel de robot? Nu aș avea ce face cu el. Păi la vârsta la să se Să vă ajute! Ne-am născut în perioada roboților. Vom construi un robot în cadrul acestui proiect. Nu va avea inteligență artificială, dar el va juca rolul unui personaj, de fapt actrița care îl va anima va juca rolul acestui personaj dintr-un viitor foarte apropiat, un robot care ar putea să aibă grijă de o persoană vârstnică. Hablando de proyectos europeos, nos detenemos ahora en uno que aborda el papel de la digitalización en cuanto al envejecimiento y la migración. Se trata de Teleencounters, un estudio de telepresencia y realidad virtual que ha tenido otra acción en el campus de los Jerónimos. Con Teleencounters andremo a esplorare l'integrazione tra tecnologia, robotica, telematica, intelligenza artificiale e l'arte. So our vision is to promote cultural production as a shared responsibility among citizens. The core question posed by the ITM plenary is what matters now? The Romanian session proposes an extension of what matters in the theatre, doubled by an extension of what matters in the world at large. This is reflected by both the way we choose to do theatre and the way we correlate it to society and its needs. The entanglement between the artistic and the social is even more needed now in the COVID-19 era, which has emphasized our interdependence so dramatically. The presentations to follow will bring about the importance of experimentation by artistic research, the importance of socially aware performance making, and the benefits of internationalization and cooperation across borders. Il progetto coinvolge artisti, scienziati, esperti di tecnologia e sociologi. Inoltre affronta l'importante tema dell'immigrazione e cercherà di dare risposta alle domande che abbiamo in testa e che frullano in testa ai nostri pubblici. Possono la rete e i device sostituire le relazioni familiari o sono dei mediatori? Un robot può diventare un caregiver? I prefer to see artificial intelligence systems and robots more like extensions and enhancers of humans, not as replacers. So the first question is the question about control, but there is another question, the question of moral status. Astăzi a avut loc primul atelier cu adulți, deci noi nu vorbim doar de seniori. Sunt adulți de vârste diferite, din domenii diferite de activitate, de la profesor universitar, de la facultatea de teatru și film, până la profesori de liceu din Buzău, manager cultural și așa mai departe, deci avem foarte multe profesii, de fapt, implicate în rândul adulților. Și cele cu copiii vor începe mâine. Sunt 2 zile de lucru și pentru copii și pentru adulți. Temele de lucru sunt asemănătoare, temele de discuție de asemenea, dar metodele prin care abordăm aceste teme diferă și sunt adaptate la fiecare vârstă. Prezentarea online a roboților a făcut senzație în rândul copiilor. Vedeta prezentării a fost Escu, un robot social care a făcut tot felul de glume și jumbușlucuri pentru cei mici. În ce mai mult astfel de roboți o să fie în viața noastră, mai durează un pic pentru că sunt destul de scumpi și e rata de adopție destul de mică.
Cred că despre asta este vorba, în principal este despre ce ne așteptăm de la roboți. Pentru că dacă ne așteptăm să aibă empatie sau ne așteptăm să poată face orice ne trece nouă prin cap, nu se va putea asta și probabil că vom fi dezamăgiți. Important este să știm, de-aia vă și spuneam, este foarte important să știe toată lumea câte ceva despre robotică sau algoritmi, ca să putem înțelege toate lucrurile astea cu care ne confruntăm. Cred că lucrurile a făcut bine, sper să contribuie și la binele proiectului și la o piesă bine scrisă, la un spectacol care să iasă super interesant și în care să se regăsească. Adică după un an sau când o să iasă, să vină aici să spună uite, asta e legat de ce am spus eu atunci sau să mai aduce aminte ce a zis nu știu care. Cred că ziua de ieri și ziua de astăzi vor fi 2 zile memorabile în viața lor de copii viitori adolescenți, pentru că nici nu prea interacționează și în același timp ce fac aici nu este ceva uzual, nu e ceva ce ar putea întâlni oriunde, nici la școală, nici în viața de familie, nici în viața lor, nu știu, în fața blocului sau unde se mai joacă și cu siguranță nici online nu am găsit chestia asta. Mi-a atras atenția faptul că roboții sunt mult mai dezvoltați decât credeam și am învățat foarte multe lucruri despre ei pe care nu le credeam posibile. Mi-a plăcut foarte mult la ateliere, în primul rând pentru că n-am mai fost tratați ca niște copii și am fost niște mari jurnaliști. Am putut să facem ce în viața de zi cu zi n-am fi făcut-o, pentru că noi singuri ne punem anumite piedici. Într-un timp nu foarte lung vom ajunge să avem cel mai bun prieten al nostru, robotul. Mi-a atras atenția faptul că personal am avut de luat o decizie în acest domeniu și odată cu aceste ateliere mi-am dat seama ceea ce vreau să fac, și anume programare. Toți participanții, și adulții și copiii, sunt invitați să-și imagineze cum ar trebui să arate un astfel de personaj și cum ar trebui să se poarte, un robot adică. Primesc o fișă de personaj pe care o vor completa. Ea cuprinde de la trăsături exterioare la trăsături de personalitate pe care robotul le-ar putea avea. Toate aceste rezultate ale atelierelor vor fi analizate din punct de vedere sociologic, deci un studiu calitativ despre cum ne imaginăm noi roboții, cum am vrea noi să fie acești roboți. Trying to get the best appearance and also technically talking. We try to create the 6 robots with all the animations and showing the emotions and action and so on. So it's like I was directing all the process of the appearance of the robots. We are very happy with Marina and their team because we maintain a lot of meeting, sometimes even 2 meet per week, in order to define and to collaborate with the artistic part. Because, for example, in our case, we are more technological mind, and sometimes we don't know how to integrate this artistic part in the project. And the Romanian team helps to understand and to integrate this artistic part in the project. So I participate in the project when the data has been collected. El workshop está pensado para obtener esa información realmente de la percepción que tienen los niños de algo como un robot y que piensen en la posibilidad de que un robot pudiera en algún momento pues ayudar a quienes, pues a los mayores. Majority, the children see robot as a friend. Some
even though minority mentioned that the robot can be a replacement as a missing family member. Dacă în prima parte ne-a fost prezentată noțiunea unui robot social, pe baza căruia s-a făcut un studiu, în cea de-a doua parte ne este prezentat rezultatul cercetărilor și lansarea platformei cu roboți. M-am uitat la fețele lor în momentul în care și-au revăzut produsele și erau așa foarte fericiți, își redescopereau munca și se gândeam, vai, uite, așa gândeam noi anul trecut. Deci după fețele lor păreau extrem de încântați. A fost ceva neașteptat. Avrei detto che fosse già abituata, con tutti i robot che trovi nei negozi, ristoranti, aeroporti, stazioni, hotel, teatri, parchi, incroci, uffici, sportelli, fabbriche, ospedali. Ma è chiaro che non avrebbe mai immaginato di avere un robot a casa sua. Come lo chiama? Ocmios. Capisco la reazione di Laura. Și o să-l accepte. Nemmeno io mi affiderei alle mani di un robot. O să-l accepte în oare de ales. După un infart, insuficiență cardiacă cronică, noi in Italia. Da sola, con un robot? Ocmios. Poate veniți voi în vizită cât de curând, nu? I have to say that I'm not a theater person. I'm a social worker, so it impressed me a lot all the production process that was behind this performance, and especially as Nava said, to reach these results, we needed a lot of people with very different skills, not only in strictly say drama or theater skills, but a lot of digital and technological skills that were really important and was one of the pillars of this performance. A lot of theater shows are made with 21 days of rehearsals. And here for this project, Marina told us that this project took 21 months in the creative process. And this is a big difference. And I think that the result shows. I mean, every word, every detail was really broken pieces. But this is how an artistic process should be. They really made the journey from another point of view, because I discovered with this production that really the priority that is always the artistic side for me in this kind of production was not the artistic side, but the priority in order to make work the artistic side was the technologies. V-ați regăsit în personajul pe care l-ați jucat? Da, sigur, din cauza vârstei. O temă care interesează pe toate persoanele care ajung la vârsta mea, în sensul că bătrânețea își dă primele semne și atunci devii mai atentă la relația cu tine, cu ceilalți. Apoi migrația este o temă la noi destul de importantă. Relația părinți-copii este iar o temă care odată cu vârsta devine importantă pentru tine. Am pornit cu ideea și pe parcurs efectiv ne-am adaptat una la cealaltă și am descoperit împreună cum să scriem și ce să scriem. Ne-au ajutat și interviurile, apoi a fost cel puțin pentru mine, o bucată foarte mare de research despre robot, pentru că trebuia să construiesc un personaj cu care nu am lucrat niciodată, adică am jucat cu marionete, păpuși și personaje fictive de toate felurile, dar niciodată roboți.
Și atunci asta a fost o bucată bună de timp să stau să văd cum sunt roboții reali care există, care e mecanismul de funcționare. M-am uitat inclusiv la chestii mecanice și fizice să înțeleg cum merge, cum s-ar putea deplasa. Și robotul a ajuns la mine într-o fază în care încă nu era finalizat din punct de vedere mecanic. M-am implicat și am ajutat și la terminarea lui din punct de vedere mecanic, cât și software. Practic a fost un vis pe care eu l-am visat mai de mult și acum am avut ocazia să-l duc la final. Mi-a plăcut foarte tare și îmi place acest proiect. Și surpriza cea mai mare a fost când am văzut spectacolul că el chiar poate să transmită sentimente și poate să transmită emoții și oamenii poate să le înțeleagă. I had this quite classical, it's a remote controller, and you can see Ogmios here, it's a skeleton of Ogmios. Also very important in this whole world of theater, telematic theater and technology, the presence of the actors and to be there, to actually be there and react to what's happening and to communicate. Întotdeauna mi-am spus cum se poate crea un unic spectacol în două spații diverse. Lăsând la o parte țările, lăsând la o parte culturile, efectiv ca și spațiu în două spații diverse. Cum se creează, cum se poate uni într-un mod sincer, pentru spectator mai ales. Și pentru mine aura a fost esențială, Smaranda la fel. For me, it was really interesting and challenging at the same time to have the idea that I had to perform for a theatre-like live audience who would understand half of my script in Italy and a cinema-like live audience in Romania who would understand the other half of the script. Și o să vedeți în timpul spectacolului că avem un ecran în mijlocul scenei care ne arată filmările din Italia, montate în timp real în două camere. Partea din stânga a scenei vedeți încă un ecran care este ecranul conștiinței personajelor. Am primit un telefon de la Marina și mi-a spus vrei să facem un spectacol cu roboți și am zis da, de când îmi doream asta. La un moment dat, și asta a fost și o impresie a unui spectator din Italia, la un moment dat Ogmios, robotul efectiv ca și prezență scenică, devenise un personaj. Am luat-o ușor, chiar dacă știam deja că va fi un proiect complex, cu multe elemente, inclusiv din punct de vedere tehnic, dar asta nu ne-a oprit, adică am avut multe discuții în care s-au făcut propuneri puțin, să zic, fanteziste la început, care într-un final au ajuns să se împlinească. Mulțumesc în primul rând teatrului și echipei artistice și tehnice. Uite, întotdeauna a fost așa, gen gândire out of the box, de genul, de ce nu, încercăm, testăm, vedem dacă iese. Am ajuns, să zicem, la bun sfârșit și mulțumesc încă o dată întregii echipe.